Și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi mă gândeam să vă prezint satul meu. Cred că am uitat să menționez că eu stau în Dragșani. Deci sat Dragșani, comune Sulița, județul Botoșani. Ok, și astăzi o să filmăm satul nostru. Ce faci? Bine. Aici stau eu. La casă să vedeți. Uite, râdea, asta e prietena mea, Michi. Îți dai seama? Aici este o vecină de mea. Aici iar o vecină de mea. Mai în față este magazinul. Dacă știți în episodul ăla cu provocării care le-ați lăsat voi Anduței și când am strigat noi la omul la măi, te speria din căruță, aici alături era magazinul. Asta imediat ajungem la el. Aici era o prietenă de mea. Și uitați, aici este magazinul, puteți să vedeți și voi. Magazinul. Aici a fost un magazin ăsta mai vechi. Și acum aici este cel nou. Cu braz și toate neamurile omenești. Aici este. Perfect. Dacă mergem mai pe valea, să ajungem și la bunica mea. Să mă duc să iau coasa de la dânsa. Și aici este strada. Aici a fost un fost bar, nu mai este, a dat un faliment. Acolo stă nu știu cine. Aici nu știu cine. Și mergem mai departe. Aici avem niște vișine la copaci. Nu știu dacă se observă. Acum vă filmez totul. Și acesta este tot vișin. Care are vișine. Okay. Ce fain. Perfect. Și încă mai avem de mers. Ok, am ajuns mai jos. Așa. Acum mergem mai departe. Aici avem... Tu, Michi? Uite la mine. Ia să că agăți și tu un gagiu pe aici. Așa. Nu prea am ce vorbi. Da, chiar găina. Nu știu dacă se observă în filmare. Hai că mă duc după dânsa. Bine, nu prea am ce vorbi pe aici. Aici avem o frumoasă tufă de săpun. Tufă de Veneția. Ia auzi! Să-i muzica. Așa. Cine strigă? Ia, bine, tu? Ia uite-ți. Sus acolo avem dealurile. Ajungem imediat și la ele. Acum? Vrei să mergem pe deal? Ia auzi, dacă mă las Ami în drum, o să mergem pe deal să vă prezentăm și dealurile Dragșaniului. Serios, mă duc până în vârful dealului. Așa, și poate mergem și până la pădure, dar nu promit. Nu promit. Nu, la pădure. La pădure, acolo este un om care stă și are 3 câini de mari ciocăne și de obicei lasă liberi. De obicei lasă liberi. Dacă s-a făcut și gura pungă. Chiar gura pungă lor. Ia. Pe aici, pe străduța aceasta, pe la Tomberoane, ajungem pe deal. Așa, ajungem pe deal, dacă se observă. Noi aici am denumit la tombi, când sunt tomberoanele. Și de obicei veneam și stăteam acolo pe bucățica aia de iarbă și am denumit tombi.
Mai avem puțin și ajungem la bunicuța mea. Avem o căsuță. O răsătură. O răschitură. O dată chiar la harita în casă fain să fim La harita. Dar chiar, dacă o să ajung sănătoasă până așa, o să mai intru într-o casă părăsită și casa aia e pe aproape să se dărâme și sper să nu cadă pe mine că după aceea am pus-o din mămăligă. Văd raiul, sper. Și pe aici o luăm la bunicuța mea prin tufișe. Ia uitați ce frumos e, ia uitați. Mânca var mama și Marea să cresc. Opa, e răscadă, mămăliguța. Și acolo stă bunica mea. Ia uite ce pușoi are. Se vede că stă la țară. O scos usturoiul. Și acolo are și apuța. Așa, mama, stai că filmez cu drona, mă. Și ajungem imediat acasă la ea. Am ajuns! Așa. Aici avem o tufă din care putem ciordili. Da. Aici avem o tufă care putem ciordili. Niște zmiură. Ia uitați aici. Șamdiri. Gata, după ce ne-am umplut. Acum intrăm pe portiță. Frumos la bunica mea. Stați un minut. Și uitați, aici o avem pe bunicuța mea de câți ani ai? 72. Și aici avem un fruie. Mama, eu zis tata să-mi dai coasa. Și aici avem o cloșcă. Uitați. Mă, disperat-o. Nu sări în cap. Acum mergem să ciordim de la un vecin de la mamaia care edita tufele de zmeură. Ciordim la greu, frate, ca să mâncăm și noi ceva zmeură. Ce face cu iutul? Ia, ce văd? Dar-ai fugit în măliguța ta. Uite, aici la omul ăsta mergem. Bă, frate, sper să nu fie acasă, dacă ne prindi. Hai că ne vedem la tufa cu zmeură. Ops. Ne asigurăm că nu este acasă. Ia, strigă tu, fată, că eu nu vreau dacă dă. Ghițișor! Haideți să o luăm pe aici, că nu e. Da, se pare că e acasă, băgăm. Se pare că e acasă. O ieșit și ne întreba ce vrem și mi-a spus că nu știu ce și nu știu și nu putem șordili. Asta e viața. Uite, de aici știu că erau niște tufi. Mai țin că ne-am rupt gardul aici când eram noi mici. Deci am rupt noi gardul, că am încercat să luăm zmieuri pe partea asta. Nu mai sunt? Asta e? Dar nu are deloc. O, dar nu are. Ok. Hai, acasă, cloșca, acasă, nu prin grădină. Hai. Unde v-ați băgat, mă? Ia. Vă găsesc? Nu vă găsesc. Hai acasă, cloșca, mătii. Pui. O, dă să amândouă aici. Poate îmi sari în cap. Da, unii cu asta. Coasa. Ok, hai să mergem. Cu coasa înainte.